Salut, băieți și fete! Bine v-am găsit la un nou episod. Deci, da, acum avem a treilea caz de varona mai micei. A treilea caz de varona mai micei a fost diagnosticat în România. Ăsta a fost postat pe data de 15 iunie. Ministerul Sănătății anunță că a fost diagnosticat un nou caz de varona mai micei. În România este vorba despre un bărbat de 31 de ani. Este al treilea caz de îmbolnăvire cu acest virus depistat în România. Pacientul este un bărbat de 31 de ani care s-a prezentat ieri la un spital din București. El le-a spus medicilor că simptomele au apărut în iunie. Potrivit Ministerului Sănătății, starea generală a pacientului este bună. Bărbatul a rămas internat. Varula maimuței nu se răspândește cu ușurință între persoane și necesită un contact apropiat. Virusul intră în organism prin pielea sau mucoasele lezate, tractor respirator, ochi, nas sau gură și prin fluide corporale. Organizația Mondială a Sănătății a anunțat marți că va convoca o reuniune a Comitetului său de urgență în data de 23 iunie pentru a evalua dacă varula maimuței, boala extrem de contagioasă care a început să se răspândească în Europa, reprezintă o urgență de sănătate publică de interes internațional. Aceasta este cel mai înalt nivel de avertizare emis de OMS, care în prezent se aplică doar în cazul pandemiei de coronavirus și poliomielitei. Creșterea numărului de cazuri este neobișnuită și îngrijorătoare, a declarat directorul OMS. Tedros Adhanom Ghebreyesus, în cadrul unei conferințe de presă, considerăm că situația necesită un răspuns coordonat din cauza răspândirii bolii în lume. A mai spus el, experții internaționali ne vor ajuta să înțelegem mai bine virusul, a adăugat șeful OMS. Până în prezent există peste 1600 de cazuri confirmate și 1500 de cazuri suspecte de varoa maimuței în acest an, dintre care 72 de decese în 39 de țări, inclusiv în chile în care acest virus se răspândește în mod obișnuit, a anunțat OMS. Acesta a fost episodul B și fete, la revedere! I remember, like and subscribe.